Bun găsit, dragii mei, pe canalul Știi de Toate! Pot să vă asigur că vom pierde Ardealul, profeție neagră pentru România făcută de Maria Gheorghiu, femeia care a prevestit incendiul din Colectiv. Maria Gheorghiu este convinsă că Ardealul va fi smuls României într-un viitor nu foarte îndepărtat. Femeia care a prezis incendiul din Colectiv este absolut convinsă că această viziune va deveni realitate, mai ales că este pentru a treia oară când o are. În această noapte, în timp ce scriam aici pe blog, aud o voce care spune ceva tare îngrijorător. Glasul spunea așa: ne ia Ardealul, dar mai multe glasuri spun așa: pentru Ardeal sărim și noi, toată biserica într-o biserică, după care totul dispare, a scris Maria Gheorghiu pe blogul ei. Maria Gheorghiu a vorbit în mai multe rânduri despre ruperea Ardealului de România. Prima oară a făcut-o în 2017, atunci când a scris că Ardealul va fi rupt de România și va trece la Ungaria. Ea a povestit că acest lucru se va întâmpla într-un viitor mai apropiat sau mai îndepărtat și că a aflat acest lucru prin intermediul unei voci care a trezit-o spunându-i că România va fi împărțită și va pierde această regiune pentru că așa ne este orânduit de sus. La revedere, dragilor!